Salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi doresc să vorbesc despre o tehnică specială de altuit, și anume altuirea cu pământ. Este o tehnică puțin ciudată, aș putea spune eu. Avem vedeta aici în spatele meu. Este un altuit făcut de anul trecut. Este altuit cu pământ. Îl vom desface să vedem cum a calusat rana. Și după aceea voi face o secțiune mai jos și îl voi realtui, tocmai pentru a vă prezenta și dumneavoastră această tehnică și cum anume funcționează ea. Aș putea spune că folosind pământul suntem puțin avantajați, pentru că nu putem avea întotdeauna un mastic la noi, o ceară sau orice altceva, iar această tehnică se pretează în general la altuirile de primăvară, în special la altuirea în despicătură, aș putea spune eu, pentru că celelalte altuiri nu necesită neapărat folosirea pământului. Ce să mai stăm la povești? Haideți să desfacem altoiul, să-l altuim și să vedem detaliat despre ce este vorba, iar la finalul videoclipului vom vorbi puțin și teoretic despre care ar fi factorii care ar putea influența o prindere mai bună atunci când folosim pământul în detrimentul tradiționalului mastic sau a cerii. Plus că nu ne trebuie foarte multe unelte. Nu avem nevoie decât de o foarfecă, un briceac de altuit sau un cuțit. Eu folosesc un cuțit pentru că este puțin mai fin, și o bandă izolatoare. Așa că haideți să-l desfacem pe acesta și să vedem despre ce este vorba. Vedeți, acesta este altoi. O să țin mâna aici în spate pentru a focaliza mai bine și a se observa cele mai mici detalii. După cum vedeți, el prin creștere pur și simplu și-a desfăcut singur banda izolatoare, iar acum o să o desfacem și noi. Dacă vreți să vedeți când a fost făcut acest altoi, vedeți că am un videoclip pe canalul meu despre altoirea la măr, cea mai eficientă metodă. Și acum să-l desfacem foarte ușor și să vedem pur și simplu ce s-a întâmplat în această zonă unde noi am folosit pământul. O să încerc să desfac mai ușor, tocmai pentru a vedea despre ce este vorba. Da, și uitați, deja am ajuns la prima parte. Vedeți? Deci acesta de aici este pământul. Uitați-l cum cade. Îl vedeți dumneavoastră și aici. Haideți să continuăm să desfacem acest altoi. Și să vedem pur și simplu ce s-a întâmplat. Pe viu, dacă aș putea spune așa. Eu am dezvoltat această tehnică pentru că am văzut odată o bătrânică ce a aplicat niște balegă, niște excremente de vacă pe o rană a unui pom. Și am văzut că s-a vindecat foarte bine și am spus de ce n-aș folosi pământul. Nu știu, eu nu am mai văzut pe altcineva să folosească această tehnică și tocmai de aceea am tot prezentat-o în toate videoclipurile mele și eu vreau să vă spun că numai pământ folosesc și pentru mine a dat un randament foarte bun. Și haideți să vedem ce s-a întâmplat. Exact cum observați și aici, uitați, este pământ, da? Uitați, bun. Deci după cum vedeți, calusarea, adică vindecarea propriu-zisă a rănii, a fost una, din punctul meu de vedere, reușită. A fost aplicată o altoire în despicătură și după cum vedeți aici, portaltoiul a vindecat rana foarte bine și aici este vindecată de asemenea foarte bine. Și haideți să iau oarecum camera și să vedem dacă putem vedea și în spatele lui ce s-a întâmplat. Ia să vedem. Să mergem și aici în spate și să vedem cum a avut loc calusarea și aici. Da, uitați, se observă. Deci și aici calusarea a fost una de calitate, aș putea spune eu. Nu sunt probleme, prinderea a fost una foarte bună. Observați aici și mugurile acelea pe care le îngrop eu de obicei în banda izolatoare. Și aș putea spune că această altoire cu pământ a fost un real succes. O prindere foarte bună. Acum, pentru a înțelege mai bine,
îl vom realtoi, tot cu același soi de aici, și vă voi arăta detaliat cum am procedat de am avut acest rezultat. Așa că și să mai stăm la discuții și să ne apucăm de treabă. Așa. Deci acesta a fost altoiul. Voi altoi tot din el. Voi pregăti altoiul imediat. Dar până atunci voi face la fel cum am procedat și prima dată. Sper să vadă bine. Dar bineînțeles voi apropia camera să focalizez, să vedeți ce s-a întâmplat aici. Nu are rost să vă mai explic tehnicile de altuire, pentru că am făcut deja câteva clipuri detaliate în care v-am explicat cum procedez și ce se întâmplă aici. Și pur și simplu vom face altuirea propriu-zisă. Dar mai bine haideți să iau camera ca să vedeți exact ce fac eu aici. Am pus această bandă pentru a nu se duce crăpătura mai jos. Vom aplica aceeași tehnică pe care am aplicat-o și inițial în acea altuire. Iar acum voi pregăti portaltoiul pentru acest proces. Voi secționa de la o mugure de aici, voi număra 4 muguri și voi face din nou încă o secțiune. Cam acesta este altoiul. După care voi extrage cuțitul de aici și voi face o pană. O pană cu partea groasă spre acest mugure. Haideți că o facem așa ca să se vadă mai bine la cameră. Încercați să faceți această pană dintr-o cât mai lină, dacă aș putea spune, cât mai fină posibil. Este greu când focalizez cu camera pentru că trebuie să tai de mai multe ori, dar nu cred că este o problemă. Deci vedeți, aceasta este pana. Iar această pană va fi introdusă în această crăpătură, foarte simplu. Exact cum procedez și eu aici. Ținem cont de verde la verde, așa cum v-am spus de fiecare dată în toate clipurile pe care le-am prezentat, în diferite tehnici de altoire. Lăsați acea parte pentru calusare și cam acesta este altoiul. Iar acum ce ne rămâne de făcut este să dăm cu pământ. Ce fel de pământ? Pământ de la baza altoiului, de oriunde. Singura condiție este ca acesta să fie puțin umed. Pământul, da? Dacă nu este umed, luați puțină apă și îl umeziți puțin. Cum procedez? Păi, acest pământ îl iau și îl dau în această parte de sus de aici. În loc să dau cu mastic sau cu ceară, voi pune acest pământ și vă arăt imediat cum va arăta după ce îl voi pune. Pur și simplu, eu umplu tot țesutul lemnos cu acest pământ. Exact cum vedeți dumneavoastră aici. Și totodată voi face același lucru și în partea în care există acea crăpătură. Ia să vedem, poate putem să schimbăm oarecum camera, să observați mai bine cum fac și acest lucru, dar haideți că se vede totuși. Ia să vedem, focalizează, gata, focalizează. Vă dați seama că filmez cu un telefon mobil. Nu am o tehnologie foarte puternică de focalizare. Gata, am reușit. Iar aici, fără să umplu foarte puternic, deci pur și simplu trag, apăs și trag. Vedeți? Cum ne jucam când eram copii, cu plastilin. Și cam acesta este tot procesul, vedeți? Deci asta presupune altoirea cu pământ. Să luăm camera, să o ducem înapoi, pentru a putea face bandajarea propriu-zisă. Aici v-am spus despre ce este vorba, țineți cont cambiul portaltoiului cu cambiul altoiului, adică porțiunea aceea verde, și cam despre asta este vorba. După care, fără să mutăm poziția, vom bandaja la loc. Acest lucru presupune sigilarea propriu-zisă a locului în care am făcut această intervenție, a rănii. Bineînțeles, dumneavoastră, pentru o calusare mult mai bună, pentru o vindecare mult mai bună a rănii, mai puteți pune un altoi și în partea aceasta și el se va vindeca mult mai bine.
da? Și pe urmă renunțați la unul sau îi lăsați pe amândoi. Eu momentan îl las așa, nu este nicio problemă. Și așa cum v-am spus, aveți mare grijă să nu mutați poziția acestui altoi. Deci, el pur și simplu trebuie să-l sigilați astfel încât să nu intre aerul în această zonă în care ați făcut dumneavoastră altoirea propriu-zisă. Și cam acesta este tot procesul. Vom mai aplica o bucată de bandă și în partea de sus acestui altoi pentru a nu se deshidrata. Are 1, 2, 3, are 4 muguri vegetativi. Se vede o anomalie aici undeva mai apropiați. Îi voi lăsa pe toți 4, nicio problemă. Dacă va fi să se usuce vreunul din ei, se va usca cel din vârf. Și cam acesta a fost, după cum vedeți, tot procesul. Iar acum haideți să discutăm puțin despre această tehnică pe care ați văzut-o aici. Ați văzut ce simplu a fost? Pământ, pur și simplu. O foarfecă, un cuțitaș și mergem și altoim pe deal. Unde vrem noi, cu o bandă izolatoare, cu o foarfecă și cu un cuțit, altoim 200 de pomi. Deși acest cupru, acest mastic, chiar și ceara, conține deja niște auxine, ajută la vindecarea rănii și așa mai departe, nu contrazic proprietățile lui sub nicio formă. Am observat că între aplicarea acestuia și aplicarea pământului, mai repede aș aplica pământul pentru că dă un randament mai bun, aș putea spune. Aceste tehnici pe care vi le-am prezentat azi, pur și simplu încercați-le. Vedeți care este rezultatul. Dacă vă convine, le puneți în practică, dacă nu, nu le puneți în practică, dar eu pun pariu cu dumneavoastră că veți începe să folosiți pământul în detrimentul cuprului. Plus că acesta costă bani. Pământul este gratis, sau cel puțin acela pe care îl puneți dumneavoastră la locul altoirii. Nu știu care ar putea fi explicația. Presupun că în acel mediu sigilat se creează un mediu umed, ceea ce facilitează o mai bună calusare, o mai bună prindere, pământul neaderând foarte tare la acea zonă pe care am altoit-o. Cred că acesta este secretul. Oricum, funcționează și asta este cel mai important. Pleci pe deal, vrei să altoiești, ai uitat masticul sau ceara, folosește pământ că este cel mai bun. Sper că v-a fost util acest material, iar până la următorul videoclip eu vă doresc toate cele bune.